Bună ziua, dragii mei! Decembrie 2020 va fi o perioadă deosebit de unică. Sunt prezise o serie de evenimente astronomice și unele dintre ele au un statut unic. Soarele dă tonul general al evenimentelor, arată unde sunt direcționate voința și motivația noastră. Soarele se mișcă cu semnul vesel al Săgetătorului până la 21 decembrie, când intră în semnul maestos, dar rece, al Capricornului. Între 1 și 7 decembrie, datorită influenței lui Neptun, unele zile pot fi haotice. Nu va fi ușor să separi ficțiunea de realitate. Este o perioadă bună pentru oamenii creativi și dificilă pentru gânditorii raționali. După 22 decembrie, când soarele se va afla în Capricorn, atmosfera emoțională generală va deveni mai restrânsă și mai austeră. Atenția noastră se va concentra pe rezumatul rezultatelor anului. Oricât de strălucite ar fi, va fi dificil să ne abținem de la autocritică. Soarele împreună cu Mercur va afecta a doua jumătate a lunii decembrie și începutul lunii ianuarie 2021. Mercur este planeta conexiunilor, contactelor, informațiilor, comunicațiilor, călătoriilor și tehnologiei. Eclipsa totală de soare, care are loc în timpul lunii noi din Săgetător din data de 14 decembrie, va avea un efect pozitiv asupra educației, autorităților, dar trebuie să ținem cont de faptul că o eclipsă de soare poate umbri semnificativ efectul lunii noi. În mod tradițional, oamenii în această zi vor simți o anxietate crescută. O exacerbare a tulburărilor mentale poate fi observată în societate. Noi, la fel ca strămoșii noștri, suntem complet dependenți de soare. O eclipsă totală a sursei principale de lumină naturală va fi percepută foarte greu de mulți. Cu toate acestea, un fenomen cu adevărat serios ne așteaptă înainte. Acesta este Marea Conjuncție, care va avea loc pe 21 decembrie 2020. Jupiter și Saturn se vor uni la 0 grade 29 minute vărsător. Astrologii cred că pe 21 decembrie, pe lângă așteptatul solstițiu de iarnă, va avea loc o mare apropiere a lui Jupiter și Saturn în zodia Vărsătorului. Ceea ce face ca acest fenomen astronomic să fie grozav este că planetele vor fi la o distanță apropiată una de cealaltă. Această conjuncție este asociată cu o schimbare a epocilor, cu o schimbare a relațiilor socio-economice, o schimbare a modului de viață și uneori cu o restructurare globală a societății. Luna decembrie se va încheia cu luna plină în Rac, pe data de 30 decembrie. Efectul său se va simți în primele 14 zile din ianuarie 2021. Această lună plină este importantă pentru semnul Racului în special. La luna plină, Soarele va intra în contact cu Mercur în Capricorn. Mercurul, planeta comunicării și a mișcării, va fi în limitări. Se pare că vor exista reglementări și restricții oficiale în ceea ce privește Crăciunul și Anul Nou. Luna aceasta Capricornul se va simți inspirat pentru muncă, pentru dragoste, pentru prietenie, chiar și pentru divertismentul care nu-i place de obicei, așa că te vei întâlni cu prietenii și vei participa la evenimente alese de alții cu zâmbetul pe buze. În același timp, vei menține o comunicare bună și nu te vei plânge nici măcar o clipă când va trebui să te întorci la muncă. În general, în decembrie, Capricornul se va concentra pe exprimarea iubirii, se va distra bine, permițându-și să-și reducă îndatoririle profesionale la un minim absolut. Pentru că viața înseamnă ceva mai mult decât un alt raport sau reorganizare a departamentelor de vânzări din companie. Viața este despre dragoste. Decembrie va aduce o mulțime de emoții pozitive, dar și negative.
Acesta este un moment minunat pentru a dezvolta relații romantice și de muncă. În același timp, un program de lucru încărcat nu îți va permite să te relaxezi complet și să dedici restul lunii cumpărării de cadouri pentru anul nou. Cheltuieli financiare mari sunt așteptate la sfârșitul lunii. De asemenea, amână călătoriile planificate în a doua jumătate a lunii pentru începutul lunii ianuarie, când promit să aibă succes. La sfârșitul lunii decembrie, încetinește-ți ritmul de lucru și încearcă să eviți problemele dificile pentru a nu petrece anul nou în boală. După 20, starea de spirit și bunăstarea vor începe să se îmbunătățească. Vei petrece mult timp în decembrie pentru a rezolva treburile casnice. Astrele te sfătuiesc să faci totul cu soțul sau partenerul tău. Va fi mai rapid și mai plăcut. În a doua jumătate a lunii, lasă partenerul să devină cel mai important din familie. Acest lucru îți va elimina o parte din responsabilitate. Ți se recomandă să dedici sfârșitul anului personalității tale, reevaluând valorile, stabilind priorități și planificând viitorul. În decembrie vei găsi fericire în viața personală. Atractivitatea ta va crește semnificativ și vei putea rupe inimile cu ușurință. Vei deveni vizibil în mod remarcabil față de toți ceilalți. Dacă ești singur, vei respinge toate relațiile care nu vor putea duce la nimic constructiv. Dar astrele prezic o întâlnire fatidică în ajunul anului nou. Vei intra în 2021 cu o dispoziție excelentă. Judecând după prognoză, noua poveste de dragoste riscă să se transforme într-o relație puternică pe termen lung sau chiar căsătorie. În domeniul activităților de carieră, decembrie este interesant în ceea ce privește propunerile și perspectivele care se deschid în acest sens. Prima jumătate a lunii este un moment minunat pentru întâlniri și călătorii de afaceri. Mijlocul lunii este momentul în care va trebui să depui mai mult efort, va trebui să muncești din greu. Combateți-vă propriul egoism și încăpățânare, care vor interfera cu comunicarea armonioasă și cu punerea în aplicare a planurilor voastre. Dar, orice ai face, nu vei putea scăpa de adversarii tăi duri. Ferește-te și de cei geloși, care vor căuta să-ți facă rău într-un fel sau altul. Spre sfârșitul lunii, vei avea un sentiment de nemulțumire nejustificată. În loc să visezi la isprăvi care nu îți sunt la îndemână, încearcă să te mulțumești cu succesele reale care te așteaptă. În a doua jumătate a lunii decembrie, problemele financiare pot interfera cu planurile personale. După data de 20, situația se va schimba oarecum și pot apărea câștiguri suplimentare. La sfârșitul lunii poți extrage un bilet norocos al sorții, cel foarte norocos care va juca un rol important în viața ta. Investiți în afacerea voastră, în imobiliare și faceți achiziții serioase. Cât privește sănătatea, vei experimenta schimbări frecvente de dispoziție. Ori vei fi plictisit și singur, ori, dimpotrivă, un zâmbet fericit nu îți va părăsi fața. Treci acum printr-o perioadă emoțională instabilă. Este important să menții echilibrul, altfel vei putea cădea în depresie sau vei putea dobândi o nevroză. Și totul pentru că ai fost copleșit în ultimele luni la locul de muncă. Astrele te sfătuiesc cel puțin pentru o vreme să renunți la treabă și să te dedici sărbătorilor de anul nou și odihnei. Somnul regulat, plimbările în aer curat și comunicarea cu persoane care nu îți provoacă disconfort sunt vitale pentru tine. De asemenea, când vei contacta un cosmetician sau când vei folosi produsele cosmetice, studiază cu atenție produsele pe care le vei folosi. Este o mare probabilitate de reacții alergice. Depinde de tine să fii atent
și să nu depășești măsura în nimic.